O să te duci la vot? Mă duc la vot. Îi votez pe care pică. Cum care pică? Care pică, nu contează. Ce vezi despre candidatura lui Florin Salam la funcția de președinte? Cum vi se pare? Că sigur îl știți. Da, normal că știu. Mi se pare o decizie bună pe care a luat-o el? Da, mi se pare o decizie foarte bună. Prima vedere, pare o variantă bună? Ar părea. Ar părea o variantă bună? Da. Bun, ce vă place la el? Din ce îl știți așa? Din ce știu. Că cred că ar face țara mai bună. Mai bună. Calitățile lui se potrivesc cu funcția asta de președinte al României. Da, s-ar potrivi. Eu aș vota pentru el. Se pare o persoană cum? Bună, o persoană trebuia de la început, dar țara asta a fost sucită. Ce-l recomandă pe Florin Salam pentru funcția asta? Mie mi se pare un om super din toate punctele de vedere. Și ca artist, și ca persoană, și ca orice. Sunt mândră că am avea un asemenea președinte? Da. Ați fi mândră, v-ați mândri cu el? E mai bun, doamnă, ca cei de acum, ca politicienii de acum, da, care sunt acum la putere? Mai bun. L-ați vota? Da, din punctul meu de vedere, da. Eu l-aș vota. L-ați vota pentru funcția asta de președinte? Da. Credeți că ne-ar reprezenta bine și la nivel, nu știu, pe plan internațional și așa mai departe? Eu cred că da. A părut un bun. Așa. Ar fi bun ca președinte? Ar fi bun. Simți mândră? M-a simțit. Am înțeles. Bun, deci eu v-aș duce să-l votați pe mormânt? Că vă că nu știți pe cine să votați. Nu m-aș duce. Anunțat, de exemplu, candidatura... Interesează chestiile astea și de aia. Și anunțat candidatura Andreea Marin. Vreau să vă întreb dacă ați vota un astfel de om pentru funcția de președinte. Da, eu cred că da. Aș vota pentru că... O știți pe Andreea Marin? Da, o știu. A prezentat la surprize. Da. De ce ați vota-o pentru funcția de președinte pe Andreea Marin? Pentru ce o recomand? O femeie deosebită. Femeia deosebită și îmi place cum vorbește. Am înțeles. Se comportă. Adică spuneți că are o ținută pentru funcția asta de președinte, nu? Da, eu cred că ar merge să o votăm pe Andreea Marin, că este o femeie, nu știu cum să vă spun. Între Victor Ponta și Andreea Marin, pe cine ați prefera? Andreea Marin. Andreea Marin. Da. Și dacă o știți pe Andreea Marin, dar dacă... Știu că a printat surprize de la Prețuiește Viața. Dar dacă ar candida, de exemplu, rivala ei, Mihaela Rădulescu, dintre ele pe cine ați alege pentru funcția asta de președinte? Tot pe Andreea Marin. Vă place Andreea Marin? Îmi place Andreea Marin, îmi place cum prezintă la surprize și la Prețuiește Viața. Mi-a plăcut emisiunea ei. Doamne, credeți că se va schimba ceva dacă Andreea Marin va ajunge președinte? Nu știu. Cred că da. Credeți că va fi mai interesată de viața oamenilor față de cei de acum? Cred că da, pentru că a făcut mult bine. Îți duce la vot să o votați pe Andreea Marin sau nu? Da, m-aș duce. Dacă ar fi Andreea Marin să o votăm pe Andreea Marin, dar cred că da, m-aș duce. Că e robot, n-are cum să fure, sau să mintă. Ăla da, nu minte, e robot. Bun. E cum un ceas. Ați avea încredere în așa ceva? Sigur că așa avea încredere. Să zicem, hai, un da! Hai să încercăm și varianta asta. Hai să încercăm și cu robotul din Japonia. Hai să încercăm și cu robotul din asta, să vedem, e, nu e? Ar fi foarte bine. Pentru țara noastră. Să nu mai vie listele astea care la putere. Îl vedeți pe listă, pune și ștampila pe robot? Păi pe robot, normal. Păi ce mai, păi pe ăștia. Ați avea încredere că robotul v-ar putea să vă mărească pensia? Dacă ar fi un robot corect? Cred că da.